cum modificați ecranul acesta. În asta am observat că ați arătat un interes foarte mare la videoul pe care l-am postat despre modificarea mașinii 3D din ecranul MMI, mai ales pe Instagram, acolo a fost o audiență foarte mare, așa că astăzi am decis să fac un video despre cum poți personaliza și ecranul de start al sistemului MMI. Așadar, din nou avem nevoie de un card și de un calculator. Cam asta e tot ce avem nevoie. Imediat începem tutorialul. Așadar, în primul rând, descărcați scriptul de pe linkul din descriere. Este același script cu cel pe care l-ați folosit pentru modificarea imaginii 3D. Îl puneți pe card, iar apoi veniți cu cardul la mașină și îl introducem în slotul numărul 1, deci nu numărul 2, numărul 1. Introducem și așteptăm. A apărut această imagine, acest ecran cu instrucțiuni. Rotim butonul central de la MMI, iar acum așteptăm să copieze, să facă backup fișierelor care sunt în sistemul MMI. Nu mai apăsăm absolut nimic. A finalizat, ne-a apărut ecranul acesta de finish, a finalizat copierea fișierelor pe card. Acum rotim butonul central, scoatem cardul și mergem cu el la un calculator sau laptop. Introducem cardul de memorie în calculator, deschidem, iar în folderul backup o să găsim acest folder Splash Screens. Iar aici trebuie să căutăm imaginea pe care o avem acum la pornirea MMI-ului. Eu am pe aceasta cu All Road. O să o deschid în Photoshop, o am aici deschisă, iar acum o să-mi aleg o imagine cu mașina mea pe care o să o modific ca să modific acel ecran de start. Am ales această fotografie pe care am făcut-o la District, arată destul de bine și o să mă folosesc de ChatGPT ca să modific această imagine. Vreau să fac ceva ca și cum ar fi într-un studio. O să vă arăt imediat. Uploadez imaginea aici, introduc acest script și aștept să văd ce creează, dacă sunt mulțumit de rezultat. Bun, ne-a făcut această imagine. Îmi place cum arată, a ieșit chiar a ieșit foarte bine. Bun. O salvăm, închidem aici, deschidem Photoshop. Eu deja am editat-o ca să nu mai pierd timpul acum. O aducem peste imaginea noastră, ca să păstrăm dimensiunea. Trebuie neapărat să păstrăm dimensiunea imaginii ca să nu avem probleme de afișare. M-am gândit să adaug și acest text cu logo All Road, un pic așa cu un gradient și o să-l fac să apară în spatele mașinii. Am așa ceva. Da, îmi place foarte mult cum a ieșit. Acum o salvez, trebuie salvată ca PNG. O salvez cu numele ăsta pe desktop. Bun. Avem aici folderul, da, de backup cu Splash Screens. Copiez această denumire la ecranul pe care am momentan și această denumire eu dau fișierul pe care l-am creat. Am redenumit fișierul nostru creat și o să-l trag peste imaginile din folderul de backup cu Splash Screens și o să-mi spună că are deja există acest fișier, da, cel inițial, îi dăm Replace. Deci el și-a păstrat denumirea, dar imaginea este diferită. Cam asta este tot ce înseamnă modificarea imaginii. Copiem, selectăm tot ce avem aici, copiem, deci este un pas important. Mulți ați greșit aici la videoul trecut pentru că n-ați copiat ce este în backup. Deci dacă nu copiați ce este în backup și nu puneți în partea principală a folderului, nu o să scrie în ecranul MMI.
Deci copiem aici, le copiem pe toate și mergem cu cardul la mașină să scriem fișierul nou. Am venit cu cardul la mașină, îl introducem din nou în slotul numărul 1 și așteptăm apariția ecranului. Ne-a apărut ecranul cu instrucțiuni, rotim butonul central, iar acum din nou așteptăm fără să atingem nimic. Bun, a terminat de scris fișierele în sistem, rotim de butonul central, scoatem cardul, iar acum restartăm unitatea MMI și ar trebui să avem noul ecran. Acesta a fost tutorialul, destul de ușor de realizat. Dacă ai o întrebare, te rog să mi-o adresezi în secțiunea de comentarii. Distribui acest video și prietenilor tăi care au Audi. Dacă vrei să rămâi la curent cu ce video mai postez, nu uita să te abonezi la canal. Îți mulțumesc că mi-ai urmărit, ne vedem data viitoare.